Bine ați venit la un nou episod în care bem și mâncăm, ca de obicei. Da. De data asta bem mai mult decât să mâncăm. Da, pe asta a fost tot conceptul, ce mâncăm când ești alcoolic. Astăzi o să facem ceva interesant, sperăm noi. Pentru noi cel puțin o să fie interesant, sperăm că și pentru voi. O să mâncăm niște brânzeturi, specialități. O să vi le prezentăm pe fiecare în parte. Uh-huh. Avem ceva... Milbona. Toate de la Milbona. Toate de la Milbona, da. Dar sunt varietăți diferite. Și o să facem un wine pairing cu niște vin. Nu știu cât de bine o să vedeți voi aici. Aici avem un vin de la Domeniile Davidescu. Iar șef Cătălin Scărlătescu a luat niște bani să ne recomande. Exact, a luat niște bani să ne recomande. Și pe această etichetă agățată de sticlă îmi recomandă cu o poză de Schweizer și o poză de salată într-un bol verde. Salată nu vrem. Salată nu vrem, că... Na, în fine. Dar brânză... Am înțeles că salata are prea multe calorii. Da, și am zis că la noi e injectată. Brânză. Da. La noi, noi o să încercăm cu brânză. În general, toată lumea știe că vinul merge bine cu brânză sau brânza merge bine cu vin. Și amândouă merg bine împreună. Pe vremea mea, prin 2008... era o glumă la un moment dat în care spunea, era replica, cârnații merg cu Lufthansa. Brânza, da. Nu știu cu ce merge, dar... Cu tarom, în cazul de față. Da, avem multă brânză. Da, unul pe fiecare o să vă prezentăm exact ce se întâmplă aici. Deci o să fie un episod maraton azi. Da. Hai să vorbim un pic de vin. Exceptând recomandarea domnului Scărlătescu, producătorul. Eu m-am uitat, scuze-mă că te rog, m-am uitat la șef la cuțite, unde e el. Așa. Acolo și pentru toată lumea e șef acum, nu șef că e boss, ci că e șef că e bucătar. Nu putem să-i mai spun ca la medici, dacă îi spui unui medic domnul, gata, așa și aici, să-i spui doctor, așa și aici, nu îi spune domnul Scărlătescu, ci șef Scărlătescu. Da, într-adevăr, oneologul Scărlătescu. Așa, bine, el de fapt ne recomandă mâncarea, nu vinul. Da, adevărat. Să zicem. Avem și o recomandare de la producător. Producătorul Domeniile Davidescu se află în Moldova, în zona de sud, în fine, într-un microclimat destul de bun pentru făcut vin. Sunt mulți care beau sau ce? Nu, microclimatul că nu, e... Da, nu. Microclimatul se referă la microclimatul pentru creșterea viei, viței de vie. Ne dă și ceva detaliu aici. Avem un sol lutos argilos, care pentru un cunoscător înseamnă că o să aibă un pic earthiness vinul. Acum nu știu dacă vinul ăsta o să aibă atâtea subtilități. Gust de țărână, am înțeles. Băi, dar lutos argilos nu prea face țărână. E mai cleios, așa? Așa, da. Așa? Am căzut și după bicicletă când era mic. Ai luat și tu două, trei guri de lutos argilos, exact, înțeleg. Exact. Așa? Și ne spune, na, zona de sud a Moldovei. Iar la asocieri culinare de la producător ne spune în felul următor. Strii din melci, tartar de somon cu avocado. Îți dai seama dacă îl mâncam, exact, dacă mănânc tartarul de somon cu ton, da, amestecat așa și cu niște capere, probabil nu merge vinul ăsta. Creveți în sos curry. Okay. Adică, în principiu, dacă ai pus creveți în sos curry, mănânci curry, că nu mai simți nimic la creveția. Filet de sturion la cuptor. Escalop frage de vită. Bă, da, există, mă... Te întrerup iară, dar există o posticlă de asta scrie cu sarmale sau cu asta, adică da, băi, nu știu, bulz. Nu, sarmale și bulzul se beau cu vin de casă, de buturugă, cum s-ar zice. Da, vreau să văd și eu un vin cu sarmale. Temperatura ideală de servire este 12-14 grade. Momentan vinul abia este adus, în cazul nostru, de afară, sunt cam 5 grade, exact. Dar până îl punem în pahar, se mai și încălzește. Vrem să fim foarte exacti. Da, pe sticlă. Mai avem și alte detalii, ceea ce mi se pare totuși interesant, pentru că sunt multe branduri de vin și nu prea dau detalii, să zicem, tehnice sau, în fine, asocieri culinare sau așa, și mie mi s-a părut interesant că ăștia îți spun totuși ceva. Nu te lasă așa cu niște, uite, avem alcool și cam aia. Se poate prinde chestia asta de marketing, mă refer, pentru că e interesant când afli o chestie nouă, te mai ce, ia să văd poate și te face altceva. Și, exact, poate te face, exact, și curios, exact, să te, exact, documentezi mai mult. Că dacă n-ai nicio informație, nu știi la ce te referi, dau și vin. Adică ne spune așa, metoda de vinificație, ceea ce e foarte interesant, bine, multă lume nu știe cum, dar dacă
te pasionează sau vrei să afli, știi că există diferite metode, chiar citind aici. Ce recoltare și selectare manuală a strugurilor, vinificați prin metoda clasică, adică lăsați să se scurgă. Cu picioare de virgină. Nu, aia nu e metoda clasică, aia e metoda la țară. Am înțeles. Aromă, ok, deci avem aromă, miere de albine, flori de salcâm cu note de piersică galbenă și pepene galben. Ok, să vedem dacă o să și avem aceste arome. Fructat. Aspect. Pai cu nuanțe verzui. Da, are un aspect, într-adevăr mai galben pai, mai deschis așa, nuanțele verzui. În fine, o să încerc să mă uit în pahar, că aici e cam gros. Așa, și avem și gust. Adică avem o dată aromă și gust. Două chestii diferite, ceea ce mi se pare interesant asta, adică nu prea am văzut vinuri în asta e undeva la 30 de lei o sticlă. Sunt am mai văzut, dar este interesant că, adică nu știu, mie mi se pare stupid dacă tot tu vrei să aduci oameni către brandul tău sau cel puțin către vin. Către vin, da. Aia... către brandul tău în fine, îi aduci sau nu? Da. Da, te aduci către vin că poate cumpără și de la tine. Exact. E să spui ceva de genul ăsta, că dacă spui nu sunt foarte mulți producători care dau detalii de genul ăsta și de asta mie mi s-a părut foarte interesant. Și acum o să vă zic și gustul pe care producătorul zice că acest vin îl are, proaspăt cu aciditate echilibrată, rotund, fructat și post-gust lung cu nuanțe de piersică galbenă. Nu ne spune deci... că are și niște nuanțe de lutos argilos aici, dar o să vedem noi, să încercăm papilele noastre gustative să le punem la muncă. Vinul este un cupaj din Viorica și Pinot. Da, este un cupaj de Viorica și Pinot Grigio. Viorica este un soi de strugure din Moldova. El, în fine, este un strugure nu foarte bătrân, să zic, nu ca soi, da, este ceva mai tânăr. Este produs acolo, nu știu dacă îl găsim și în alte regiuni. Cel puțin nu prea l-am găsit. Regiune de vin în afară de din Moldova. Da. Da. Adică Italia sau Franța, nu știu dacă au încercat sau dacă au și denumirea asta destul de locală. Da, nu cred, dar asta e un lucru bun. Mă bucură să văd că producem și noi ceva autentic, nu doar importăm, cum e cazul lui Pinot Grigio, da, care este, în fine, este Republica un... Pinot Grigio este un strugure, se spune că este un soi hibrid din Pinot Noir. Nu știu, apară. Da, aspectul la strugure de Pinot Grigio seamănă în fine, ca ciorchine cu Pinot Noir, numai că el e un... Alb, e gri strugurele la aspect. Are un aspect un pic... Deci că e stricat în principiu. Da. Hai să vedem de brânzeturile astea și... Da, și brânzeturile imediat. Da, să zic. Viorica a mai băut. Am avut un episod cu risotto. Da, și nu v-am spus ce am băut atunci, dar vă spun acum că Viorica am băut atunci, dar nu era cupaj, era simplu. A fost destul de interesant, foarte fructat, foarte parfumat, foarte plăcut vinul. Uitați-vă, fac și eu ca aia, aveți aici, nu o să vi-l pun, o să vă căutați, mie. Așa, și Pinot Grigio, în fine, este un vin care se cultivă în foarte multe regiuni, ca toate soiurile astea well known, foarte bine cunoscute, da, Chardonnay, Riesling, astea se cultivă peste tot. Moldova cultivă și ea la rândul ei foarte bine acest soi. Și cam atât momentan cu vinul. Și acum să vorbim un pic și despre cu ce o să-l... Da, hai să facem ceva pentru că e foarte rece. Să-l deschizi. Hai să-l deschidem, exact. Să-l punem și în pahar un pic. Hei, până deschizi tu, hai să-ți zic o chestie. Uitându-mă pe brânzeturile astea de aici, din fața noastră, o brânză mai tare, una mai moale, una mai așa, până am ajuns la o brânză care m-a speriat un pic așa. E o brânză cu smochine. Și doar în partea de sus, aici, e o pasă de smochine. Arată cel puțin dubios. Pentru că eu... Nu știu, dubios ar fi o parte cu o cremă de o culoare maro și... Dar mă rog, asta trebuie să o tai cumva, bănuiesc că pe lungime, decât că ori mănânci doar smochine, ori mănânci doar brânză. Și ar trebui cumva să o tăiem astfel încât să luăm și din smochine. O să tăiem pe lung. Ce îmi place cum sună. Frumos. Da. Nu știu, cu ce brânză să începem aici, măcar să încep să citesc ceva de pe ea. Uite, fii atent. Dar te las pe tine. Dar îți mulțumesc. Specialitate din brânză cu piper. Cremoasă, picantă. În general, mie îmi place piperul. Nu în cantități de genul ăsta. Am un prieten care își face mâncarea neagră de piper.
Da, știu cine, că te regăsești. Cam așa arată mâncarea ta, neagră. O să mâncăm și noi ca tine astăzi. Lapte, din lapte de vacă. Pe spate scrie că a costat 8,89. Asta ai spus de unde, de unde găsești brandul ăsta? La Lidl am găsit. Tot ce vedeți aici, ați luat de la Lidl, aveau niște un coș, în fine, vreo două coșulețe compartimentate cumva. Fiecare găurică din aia cu un soi separat de brânză. Dar nu o să stau să cesc prea multe pe ele, că în principiu fiecare are alte tipuri de rechie, dar în principiu e brânză. E o brânză maturată, da. Mai mult sau lapte, mai puțin. Lapte, unt, apă, whatever. Hai să te las pe tine. Să mă lași pe mine? Da. Îl luăm așa sau? Așa, pe, nu, pe, nu, pe, nu, pe, nu, nu, nu pe cant. Așa, să avem și partea asta, de sus și în partea de jos. Tăiem și cu un cuțit pe care vi l-am prezentat sau o să vi-l prezentăm, nu știu exact în care episod. Ma, cam brânza a intrat. Exact. Ia da. Și după... Da, hai să-i dau totuși să și trag un pic așa, să tăiem. Da. Și mai dă-i o dată, să avem și noi două bucăți. Am vrut că o tai pe asta în două. Cum vrei tu? Tai-o pe aia, tai-o... Așa, exact. Perfect. Uite, n-am făcut și eu ce recomandă toți bucătarii ai profesioniști, să pui sub tocător un șervețel umed, ca să nu se mai plimbe prin... Băi, miroase foarte cremos. Deci e foarte mișto. Wow! Acum să vedem dacă e și bună. Stai un pic. Că am zis că am citit pe etichetă că are o nuanță... Bine, văd că are niște chestii în suspensie în vin. Are o nuanță puțin verzuie. Se vede în pahar un pic, un pic de tot o tentă. Adică în sticlă nu se vede fiind mai verzui. Uite, dacă te uiți undeva mai la subțire așa. Da, să nu fie pe mijloc. Băi, mirosul e plăcut, să știi. Deci, nu te lovește nimic foarte puternic. Are, se simte... Nu, mă refer să nu fie foarte agresiv. Așa, nu, dar mă gândeam ce ziceau ei. Că aromă, miere de albine, flori de salcâm și note de piersică. Miere, da. Dacă și piersică uscată un pic, de-aia confiată. Aduce un pic. Da. E interesant, adică aroma e plăcută, e bună. Nu trebuie să înghiți în secul ăsta. Ce ea, nu doar dacă acasă. Exact. Foarte tare. Are o aciditate mai... Aciditatea mi se pare un pic mai mult decât zic ei că e echilibrată. Dar are un post gust de fagure de miere. Da, vai, deci e foarte interesant. Zici că ai mâncat, ai mușcat dintr-o lumânare. Nu, ai mușcat din fagure. Nu, e un vin foarte bun. Primul gust pe paletă e foarte... E acid. E... Are foarte multe, clar are multe gusturi, e foarte dulce, adică nu dulce ca... Nu, vinul este sec, este un vin sec. Cu un alcool undeva la 12, parcă, 12,5% alcool. Da, e un vin extraordinar bun. Da, este, sincer, nu mă așteptam. Are, chestia asta de miere, o simți pe nas. Da, păi bine, aia de... în general gustul ăsta, aromele astea le simți pe nas. Da. Din sfera de influența trabucurilor pot să spun că să faci un retrohale. E, da. Sau când bei vinul să-l amesteci cu aer, să-l sorbi, cum am zice noi popular așa. Hai să vedem și brânza cum e. Și după aia facem și o combinație cu o gură de vin. Probabil o să ne facem până la final vin. Dar pe rute... Mamă, cât de cremoasă e. Nu, da, ba da. Foarte cremoasă. Te rupe piperul, adică nu se-ți nașpa. Nu că e picant. E ca o brânză de aia Philadelphia. Nu. E mai mult decât o Philadelphia. Mă refer că e foarte dulce și foarte cremoasă. Da, mă duce mai mult înspre o brie. O brie, în fine, înțelegi, da? Adică e bună. Ca să vedeți nivelul, eu vorbesc de Philadelphia dintr-o cutie de plastic, el vorbește de aceea, eu vorbesc. Și cu vin, imediat vedem și cu vin. Se simte mai bine fagurele acum, pentru că ăsta e un pic iute. Și îți evidențiază dulceața din vin. Eu nu-mi dau seama, dar... Cred că știe domnul Scărătescu ceva până acum. Până acum... Asta, luăm chestia asta cu lavandă, că vreau să trecem peste, că prea mă uit la ea.
Gata, avem o brânză cu lavandă. Da, mov. Hai să le punem pe astea cumva. Dacă nu ne place brânza asta, putem să punem pare, între cearșafuri să nu vină molia. Sau nu, mie mi se pare că seamănă cu un săpun de la făcut. Da, da, exact. Lapte, cheag, draci, membrana nu este comestibilă. Asta ar fi fost culmea. A, membrana, nu, sper că nu se referă la plastic, ci la ceara de pe afară. Da, nu știu, bine, da. Bag aici. Tot așa o tăietură. Da, asta este 8 lei 61, aia a fost 81. În fine, asta este... Asta este, este cât este, că am tăiat, am tăiat fix pe cât costă kilogramul. 8,81 lei. Da, nu, în fine. 8,81 lei. Asta este 75 de lei per kilogram. Da. Așa. Doamne, cum te rupi? Te-a trăznit? Da. Wow. Miroasa, miroasa wow. Mamă, dar în ce hal miroase. Ok. Nu știu dacă... Asta e mai gumoasă, vezi, uite, uite cum e. Da, ca da, da, da. Hai să, hai să vedem. E un mare fan. Nu știu că are rozmarin. Da. Mai degrabă decât lavandă. Dar e măruie, e măruie bine. Pentru că mănânci fix, are, are planta în ea, efectiv, în brânză. Nu e mare brânză. Nu e rea, adică nu e de idee de mâncat. Da, mă, experiență nașpa. E de evitat, nu e de nu. Are ceva... Am simțit un... Nu, nu-mi place. Nu, are gust de... La, are aroma aia de lavandă, o? Numai că... Adică te... morfui la cearșaful lui bunica. Textura ei este foarte ciudată, da, pentru că are extrem de multă lavandă. Da. Adică se văd bucăți întregi. Putea să n-aibă bucățile alea. Sau vine să fie, să le blendeze, nu știu, să le facă o pudră ceva, să fie mai, mai puțin prezente în... Nu, da, nu e rea, culmea. Eu m-aș să fie rea la gust din pricina gustului de lavandă. Dar nu e neapărat aia. Cumva taie și din savoarea vinului. Da, da, clar, e, clar, e un pic, clar, un pic ciudățică. Hai să luăm... Eu am luat mai devreme o gură ca să treacă gustul de lavandă. Dar hai să luăm una care pare un rochefort ceva, nu? Reblochon. Reblochon. Bagă Reblochon. Reblochon. Ia, vezi tu cât costă asta? Asta 10 costă 10, 90 de lei kilogramul. Mi-a scump un pic. Da, ideea, nu vreau să mă uit la cât costă, da, un triunchi, ci kilogram, mai la evident kilogram. La prima, din păcate, nu am putut să reproduc. Păi n-auzi, mă, nu mă crezi pe cuvânt? Păi nu te cred pe cuvânt. A, mă, cât că... e pe kilogram? Exact, cât era pe kilogram. A. Vreo 80 de lei, după cum arată lipitura mea. Aici o să te nenorocească cuțitul pe moalea asta, fleșcă. A zici tu? Nu, mă, nenorocească că se murdărește. A, că s-a murdărit cuțitul, asta. Ei, uite, asta are găuri de-astea de dioxid de carbon de la... De la mucegai. Da. Da, miroase a... Oho. Miroase, miroase a... Miroase a... A o brânză cu mucegai. A bacilu coh. A, baci... a, a, a penicilină. Ia, mai dă și asta. Hai să-i dăm... Să o dăm în două. Două în două acolo. Am murdărit, nu numai asta, am murdărit și tocătorul. Bine, și asta văd că aici are ceva mov. Ce trebuie? A, e, mă, sunt marcajele lor, mă, sunt alea, că știi că pe roțile alea mari, a, da, sunt marcajele alea de... E dotul de la roata. Așa, exact, e dotul de la roata de cașcaval. Da, asta este foarte cremoasă, cum era și de așteptat. Mi s-a lipit de tocător. Exact, da, e, trebuie, cred că trebuie să o lăsăm ultima pe asta. Oho, e puternic. Și nu-mi place. E prea gumoasă. E gumoasă, e puternic la miros. Da, e amară. Gust, gust nu prea are. Adică da, e, are un gust amar. Și cam atât, adică pentru... În fine, da, n-am mai mâncat Reblochon sau cum... Reblochon. Dar, da, nu mă... Aduce foarte mult cu, cu un camembert. Da. Dar e atât de mild încât... Încât e prea amară. Da. Dar nu are gust, efectiv. Adică nu are gust de brânză niciun fel. Este cam bleh. Deci ruj bușou ăsta sau cum se cheamă. Și nici cu vin nu merge foarte bine, pentru că vinul ăsta probabil merge cu un vin mai dulce. Dacă ne-ați urmărit până aici, noi, noi vă mulțumim din suflet. Extraordinar. Sperăm că ați, în fine, ați învățat, v-ați
simți bine. Experimentați cu noi chestiile astea. Da. Noi nu ne dăm specialiști. Învățăm, dar, este o, exact. În fine, o călătorie în lumea vinului și a pairingului cu vin. Exact. Și astăzi a fost bine, vă mulțumim foarte mult pentru atenție, dați-ne un like, exact. Dați-ne un share la episod și ne vedem la următorul episod. Să ne vedem cu bine!